Am uitat ce forță are. Poliția. Nu. Gura de bechilă rupună. Serios? Da. Am văzut că nu l-ai. Da, trau pe tău. I l-am pus, l-am strâns până n-am mai putut și te tot picat. Pula mea se îndoia cheia. Și cum pula a picat? Nu mi-e explic. Chiar am zis. Am strâns ei de nu mai... Te împingi odată de... Pumnul de fier. V-ați crezut bombardier? V-am dat clasă cu pumnul ăsta de fier. Oh.
Da, ne-am făcut prezența. S-a-mi bat pula de nu. Aia ce trage mă, s-a-mi bat pula. Băi, de pula, pula de asta mă omor mă. Hai de pula mea. Da, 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 da,